Atresaj înseamnă formarea și întâlnirea unui reflex. O problemă sare pe noi, aceeași poveste. Iată ce face mâna asta. În seminariile trecute am învățat mima. Eu am aici și am arătat. Da? Și o fac să țopăie până când nu prea mai poate și s-a potolit. O pun o leacă rezistență. Cum o cheamă? Ela. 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 Vedeți? Și așa o potolim să nu mai sară pe noi, dar în același timp să fie veselă și să nu-i dau interdicție. Când câinele este într-o poziție defectuoasă, îl aduc la mine. Cum îl corectăm? Iată, iar ajung aici, mă uit la câine, îi fac așa ochi frumos, duc stângul în spate, spunând pas, ținând tensiune, a venit și șezul, i-am și dat. Super! Da? Ușor. Hai să luăm ăsta. Deci, agresivitate la căței, la oameni. Cam atât. Și nu trage foarte tare în lesă. Trage în lesă, pentru că așa a fost învățat. Hai să vedem dacă merge asta. Cum ne cheamă? Jazz. Jazz? Da. Jazz. Opa. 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 Mai întâi trebuie să o simtă și după aia e de roadă. Jazz. E murdar, dar de la bani. Vă dați. Pas. Super, bebe. Pas. Știm de șez? Super, bravo. Se poate. Foarte distras. De obicei de meci exterior. Poziția culcat este dominația maximă a omului față de câine, o dominație non-bocală. Pas.